mai termin o dată cu băutura aia și încearcă să mai aduci și ceva bani în casă. Eu fac pe banii mei! Ia mă, Ionele, dar gândește-te că ai o fată la școală, ce ai vrea să se întrețină singură? Eu de fapt nu mai pot tu. Nu vezi că e mare și tu să nu mai strigi la mine. Ce se întâmplă? Da, tot. Miruna! Miruna, stai! Salut, ce faci? Bine, bă, tu nu ai rezolvat cu fata. Bă, încă nu, dar stai ce rezolv, e inocentă. Dar pe grăbește-te și tu puțin, că uite, șefa se grăbește, acum trebuie să-i o ducem. Ok, stai calm, uite că vine. Ce mă, mai Salut, vorbim? grijă. Salut! Ce faci? Bine. Ce ai făcut? Părinții, probleme cu familia, chestii. Dar ce s-a întâmplat? Păi iar s-a certat din cauza banilor, știi, cu chestii, ca de obicei. Și ce o să faci? În legătură cu asta? Sincer, cred că o să trebuiască să-mi caut de lucru. Ah, că veni vorba, știu un loc de muncă la un restaurant în Italia, vrei să vii? Serios? Da, dar, nu, vezi, în Italia, știi, trebuie să mă mai gândesc. De Ok, asta e... păi mai vorbim. Apoi trebuie să plec. Da? Ok, pa. Da, mă, ce ai făcut? Te-ai rezolvat? Ai combinat? Bă, da, bă, stai chill. Mâine o avem pe tavă. Da? Da. Nu, bine, atunci... Tu ai rezolvat cu celelalte două? Păi celelalte două sunt închise într-o cameră și acum o să le vadă, o să le are la șefa de seară. Excelent. Da, bun. Salut! Ciao, ciao. Ce faci? Binișor. Ia pe bine cu părinții. Da. Dar ce se mai întâmplă acum? Tu, sfatul meu e să nu ai încredere în el. Totuși, în Italia e foarte departe. Gândește-te mai bine înainte să regreți. Mă mai gândesc, stai liniștită. Serios? Și eu. În fine, na, dacă ne-am întâlnit, am vrut să zic că m-am decis și accept oferta ta. Ah, păi lasă în buletinul tău să fac niște copii. Mă duc că îmi trebuie să merg la o colegă, știi, să-l ajut târziu. Ok, păi mai vorbim. Unde sunt fetele? Veniți cu mine. Vrem să le vedem fețele. E urâtă! La ce v-ați gândit când ați luat-o? Ce-i cu asta? Nu-i bună. Următoarea. Hai că asta mai merge. No, I can't take one more step towards you. Taci, fă! Bună treabă, băieți! Actele sunt gata. Plecăm mâine.
I-am găsit o jucărie la meci. Mă băiește, mă ce șofer? Nu poate, hai. Fii bă, ăla cu parapat. Hai că și eu vreau.